De data asta, oastea nu mai e chemată să lupte. Nu mai e chemată. Feciorul împăratului pleacă să se bată singur cu împărăția vecină. Feciorul împăratului? Dar abia s-a născut. Da, s-a născut ca ieri, drept. Dar crescând într-o lună, cât alții într-un an, s-a făcut repede cât brazii codrilor. Și pleacă singur? Singur, fetelor, singur. Vă-i teamă să nu-l fure vreo zmeoaică? Nu, dar știe el să țină buzduganul. Oho! Îl aruncă până în palatul de nori al lunii și îl prinde apoi pe degetul cel mic. Se duce să-și ia rămas bun de la mama lui, tânăra noastră împărăteasă. Trăiască, fat frumos! Ce-i, străjene? Feciorul Măriei voastre. Să poftească. Vino. Apropie-te, dragul meu. Îngăduie-mi, iubita mea stăpână și măicuță, ca în genunchi să mi-au rămas bun de la tine. Hai. Ți-ai luat întâi de la împăratul. Da, măicuță. Și ce ți-a spus tatăl tău? M-a învestit cu ura lui împotriva împărăției vecine, cu care de jumătate de veac în luptă. Și vrea ca prin mine ura lui să se reverse asupra noului împărat. Care e tânăr ca și tine. Dar eu îți voi vorbi altfel. Tatăl tău e bătrân și întunecat ca mieză noaptea. Tu ești tânără și zâmbitoare ca miezul zilei. Ca să mă înțelegi ce vreau de la tine, trebuie să-ți spun care e taina nașterii tale. Ascultă. Da, măicuță. Noi până la tine n-am avut copii. Mă topeam de dorul unei făpturi care să fie a mea. Atunci am plâns mult, mult de tot. Și dintr-o lacrimă te-ai născut tu. De aceea te-am numit făt frumos din lacrimi. O, măicuță. Și acum du-te și urmează-mi sfatul. Ești frumos și voinic, fătul meu. Fii bun și drept. Șterge prin purtarea ta urgia războiului între două popoare, care ele nu vor să se bată. Iese din casă. Vai, să nu te duci să te bați, făt frumos. Nu te bați. N-am îmbrăcat haină simplă de păstor și cămeșă de borangic țesută în lacrimile mamei mele ca să mă duc să ridic buzduganul. Doinind pe drum din fluier, mă duc să întind mâna. Dar cum vei ști drumul, făt frumos? Mi-l va brăza pe cer buzduganul. Îl voi arunca prin nori să splipească prin aer ca un vultur de oțel, până se va izbi cu un vuiet prelung de poarta de arama împărăției vecine. Atunci voi ști că am ajuns. Atunci, făt frumos își luă ziua bună de la părinți. Puse pe trupul său împărătesc haine de păstor, cămeșă de borangic țesută în lacrimile mamei sale, mândră pălărie cu flori, cu cordele și cu mărgele rupte de la gâturile fetelor de împărați. Își puse în brâul verde un fluier de doine și altul de hore și, când soarele era de 2 sulițe pe cer, a plecat în lumea largă și în toiul lui de voinic.
Pe drum horea și doinea, iar buzduganul și-l arunca să spintece nourii, de cădea departe de tot, cale de o zi. Boieri dumneavoastră, vorbește împăratul, viteji ostași-ai împărăției mele. În timp ce noi o spătăm în veselie, piscurile munților îmi dau de veste că buzduganului Făt Frumos cutreieră calea cerului în drum spre hotarele noastre. Și în curând se va izbi de... S-a izbit buzduganul de poarta de aramă împărăției. Să întâmpinăm totuși cu voie bună pe solul de ură al bătrânului împărat vecin. Așa e. Bine ai venit, Făt Frumos. Bine ai venit, Făt Frumos. Am auzit de tine, dar de văzut nu te-am văzut până acum. Bine te-am găsit, împărate. Deși de-ar fi să împlinesc poruncile tatălui meu, eu cu tine nu mă-i bate, Făt Frumos. Aceasta e și dorința mamei mele. E dorința popoarelor noastre, Făt Frumos. Îi spune, deci, lăutarilor să zică și cuparilor să umple cupele cu vin, să-mi lega frăție pe cât om fi și-om trăi. Așa să fie! Mă prind, frate, cu tine! Și acum, ca frate ce-mi ești, răspunde-mi, Făt Frumos. De cine în lume te temi tu mai mult? De nimeni în lumea asta, dar tu. Eu iar de nimeni, afară numai de muma pădurilor, o babă urâtă care umblă prin împărăția mea de mână cu furtuna. Pe unde trece ea, fața pământului se usucă, satele se risipesc, târgurile cad năruite. Mers am eu asupra ei cu bătălie, dar n-am isprăvit nimic. Ca să nu-mi prăpădească toată împărăția, am fost silit să stau la învoială cu ea și să-i dau ca bir tot al 10-lea din copiii supușilor mei. Lumea ar fi fericită, Făt Frumos, de n-ar fi tulburată de asemenea făpturi hrăpărețe. Și azi vine să-și ia birul. Azi când? Ce? A bătut miezul nopții, Făt Frumos. E ora când vine urlând scârnăvia, călare pe miază noapte, cu aripi vântoase, cu o pădure în loc de păr. Auzi, Făt Frumos, privește-i ochii ca două nopți tulburi și gura ca un hău căscat și dinții ei șiruri de pietre de moară. Îi ies în cale! Cu bine, împărate! Priviți! Se prinde în luptă! Tu mi-ești frumos! Vino să te dispărâi între măsele! Hai la luptă, scârnăvie! Nu te lăsa, Făt Frumos! Așa! A trântit-o pe omorii! Și pe care o stâncă! Și o leagă cu 7 lanțuri de fier! Ca vântul șuieră baba-n piuă! Uite-o cum vrea să se spungă! Să spungă! Și acum fuge! Uite pe zi! Apă continuă cu tot! Și Făt Frumos după ea! N-o scăpa, Făt Frumos! Se duc! Se duc! Nu se mai văd! Până și lumea
lunii l-a pierdut urma. Făt frumos merse mereu pe dâra trasă de piuă, până ce ajunse lângă o casă frumoasă, albă, care sclipea în lumina lunii în mijlocul unei grădini de flori. Florile erau în straturi verzi și luminau albastre, roșii închise și albe, iar printre ele roiau fluturi ușori ca sclipitoare stele de aur. Miros, lumină și un cântec nesfârșit, încet, dulce, ieșind din roirea fluturilor și albinelor, îmbătau grădina și casa. Pe prispă torcea o fată frumoasă. În ce loc minunat m-au adus pașii? Cine ești tu, frumoasa mea cu păr de aur, cu rochia parcă țesută din razele lunii? Sunt Ileana și te așteptam, făt frumos. Bine ai venit! De când te visez, pe când degetele mele torceau un fir, gândurile mele torceau un vis frumos, visul iubirii noastre. Îți teseam o haină urzită în descântece și bătută în fericire, ca purtând-o în veci să mă iubești. Mi-a ajuns să te privesc, ca să simt cât mi ești de dragă. Acu ești o fata mea. De ce suspini? Pentru că aflând acui sunt, mă vei mai iubi tu oare? Sunt fata mumii pădurilor. Ce-mi pasă acu ești? Lasă-mă să-ți desmierd fruntea și părul. Te iubesc. Atunci să fugim împreună, căci de te-ar găsi mama, te-ar omorâ și fără tine aș muri și eu. O voi birui pe muma pădurii și apoi vom fugi, căci acesta e rostul lumii. Binele să se unească cu binele împotriva răului. Atunci, ascultă, vezi tu buțile astea două de lângă prispă? Una-i cu apă, alta-i cu putere. Când obosește în luptă, muma pădurii strigă vrăjmașului ei: stă-i să mai bem câte o leacă de apă. Și ea bea putere, iar el nu mai apă. De aceea, noi să mutăm buțile una în locul celelalte. Și unde e acum? Ce face? Se zbuciumă în pion care închis-o tu și roade lanțurile cu colții. Ești din piuă, babă! Vai, uite ce putere de veninul care clocotește în ea. Se smulge! Rupe lanțurile! A ieșit! Bine venit aici, făt frumos! Aici! Și acum să te văd la luptă! Tot tu ai să fii mai tare! Hai, babo, la luptă dreaptă! Ba uite-l că se întoarce și-i teafăr! Nu te lăsa, făt frumos! Acum te mântui, babo! Așa! Intră în pământ odată până în glezne și încă o dată până în genunchi! Stai! N-am timp de stat, babo! Da, apă, făt frumos! Bine, bine, fie! Ei, acum să te văd, grozavule! Să mă vezi, strigoaico! Așa! Picioarele moi! Eu simt ca un foc în mușchi și-mi vine. Hai, babo, să scap lumea de tine! Hai! Odată până în genunchi! Și acum până în ghit! Și bustoganul crește!
pădurii. Șerpi, furtună și crăsnite. Să fugim! Să fugim! Boieri dumneavoastră! Ridic această cupă în sănătatea lui Făt Frumos și a Ginga și Ileana, aleasa inimii lui. El ne-a scăpat împărăția de urgia mumei pădurilor și în curând vom sărbători nunta lui așa cum se cuvine. Dar până atunci... Ce, împărate? Plângi? Vino cu mine până la fereastră. Ia spune. Făt Frumos, eu nu-ți pot plăti nici cu lumina ochilor binele ce mi l-ai făcut. Și totuși vin să-ți cer și mai mult. Spune, împărate. Vezi tu lacul acela care strălucește în soare și vezi lebăda aceea îndrăgită de undele lui? Și eu sunt tânăr și ar trebui să fiu îndrăgit de viață. Cu toate astea, de câte ori am vrut să-mi fac seama. Astea nu-s vorbe de vitează, împărate. Știu. Dar iubesc o fată frumoasă, cu ochi gânditori, dulce ca visele mării. E fata Genarului, om mândru și sălbatic, care își petrece viața vânând prin păduri bătrâne. Pe cât e el de aspru, pe atât de blândă e fata lui. Orice încercare de a o răpi mi-a fost deșartă. Încearcă-te și tu. Vrei? Da, înțeleg. Ți-e greu tocmai acum să te desparți fie și o clipă de Ileana ta. Da, în adevăr mi-e greu, împărate. Dar din câte noroace ai avut tu, unul ți-a fost mai mare decât toate. Acela că Făt Frumos ți-e frate. Spune-mi, încotro să plec? Acolo unde șirul munților dă într-o mare verde, pe o stâncă de granit răsare ca un cuib alb un castel ce pare poleit cu argint. La o fereastră, printre oale de flori, vei zări un cap de fată oacheș și visător ca o noapte de vară. E fata Genarului. Bine, mă duc să o răpesc. Să vi se dea un cal cu suflet de vânt! Boieri dumneavoastră! Și tu, bună Ileana, Făt Frumos se duce să răpească pentru mine pe fata Genarului. Să-i se aducă îndată cel mai mândru armăsar din grajdurile împărăției. Făt Frumos! Rămâi cu bine, mireasa mea dulce. Tu știi că pentru o inimă de viteaz frăția e mai scumpă ca orice. De aceea trebuie să plec. Du-te, mirele meu iubit. Dar să nu uiți că pe cât vei fi tu departe, eu voi plânge. Lacrimile tale de dor se vor preschimba curând în lacrimi de fericire, fiindcă mă întorc pentru nuntă, Ileana. Rămâneți toți cu bine! Trecea Făt Frumos prin codrii pustii, prin munți cu fruntea ninsă. Și numai ce vede că șirul munților dă într-o mare verde și întinsă, ce trăiește în mii de valuri senine, strălucite, care trăieră aria mării încet și melodios, până unde ochiul se pierde în albastrul cerului și în verdele mării. În capătul șirului de munți, drept asupra mării, se oglindea în fundul ei o măreață stâncă de granit, din care răsărea ca un cuib alb o cetate frumoasă, care de albă ce era, părea poleită cu argint.
ca vântul, făt frumos, și ca gândul, făt frumos, către mine, să mă duci la-al meu iubit, împăratul îndrăgostit, ca și tine. E ea la fereastră, printre flori, oacheșă visătoare, ea e. Bine ai venit, făt frumos! Cobor îndată la poartă! Te așteptam, făt frumos. Astă noapte mi s-a părut că vorbesc cu o stea și ea mi-a spus că vii din partea împăratului ce mă iubești. Să fugim, frumoasă. Stăpaci însă de seamă că în cenușa din vatra castelului stă de veghe un motan cu 7 capete care e robit tatălui meu. Când urlă motanul dintr-un cap, se aude cale de o zi, iar când urlă din toate 7, se aude cale de 7 zile. Și calul tatei auzindu-l nechează. Astfel, tata află că s-a întâmplat ceva. Deci, nu-i timp de pierdut. Repede pe cal. Te poți ține bine așa? Da. Atunci sus! De ce nechezi, năzdrăvane? Ți s-a urât cu binele? Nu mi s-a urât mie cu binele, stăpâne Gherar, ci de tine e rău. Făt frumos, ți-a furat fata. Ce? Oh, așa. Și trebuie să ne grăbim mult ca să-i ajungem? Să ne grăbim și nu prea, pentru că îi putem ajunge. Ha-ha! Se pornește și furtuna! Ia-te la întregere cu ea! O-i asfârli pe făt frumos până în arșița fulgerelor! Ai auzit, făt frumos? Mai repede ne ajunge! După el, năstrăvane! Ne ajunge, făt frumos! Văd fâlfâind roichea fetii! Zboară, năstrăvanule! Uite-i, făt frumos! Calul tatălui tău e mai iute ca al meu. Pentru că are 2 inimi. Ha-ha-ha! Vă ajung! Te scapă acum fata tati! Oprește răpitorule! Sau nu-ți place lupta? Așa! Nu vrei! Atunci poftim! Zboară în cuptorul fulgerelor cerești! Așa! Ce? Nu-ți place, fată? Ba da, m-ai scăpat de răpitor. Drept în fulgere l-ai aruncat, stăpâne, și la ars arșița lor. Na, uite, privește-i cenușa cum i-o duce vântul departe. Ha-ha-ha-ha! Spre castel. Tată, Da. pot să iau calul răpitorului și să mă întorc acasă? Ia-l, fata mea, și până viu și eu, gătește de masă.
Plouă. Am urmărit pe cer zborul de nor al cenușii, care s-a oprit deasupra castelului. Dar acum s-a preschimbat în ploaie. De ce? De ce? Fiindcă mi s-a strâns prea multă durere în inimă, la gândul că sunt mort pentru Ileana mea, care sărmana mă așteaptă zadarnic, și negura din mine se revarsă acum în lacrimi. Plouă cu lacrimile mele. Făt frumos, dacă e așa, ți-i șopti o vrajă dulce care să-ți atragă o singură lacrimă în ghiveciul ăsta și vei crește la fereastra mea ca o floare între flori, astfel încât nici tata nu te va recunoaște între ele. Iar apoi, când va pleca tata, ți-o-i desface vraja și te-i face iar ce-ai fost. Ascultă, fă de sămânță lacrimă de dor, din sămânță floare, din floare fecior. Fă de sămânță lacrimă de dor, din sămânță floare. Așa, deocamdată floare și mai târziu fecior. Ah, fata frumoasă și bună, cât îți sunt de îndatorat. Dar cum o să fugim? Să-ți spun repede, căci aud cornul de vânătoare al tatei. De răpit nu o să mă poți răpi până ce nu vei avea un cal asemănător cu al tatii, despre care ți-am spus că are 2 inimi. Eu o să-l întreb de unde a găsit un astfel de cal, ca să poți căpăta și tu unul la fel. Dar acum stai cu minte în ghiveci. Veselă, fata mea! Și de ce ești așa veselă? Mai întrebi, pentru că nu mai este făt frumos ca să mă răpească. Da. Dar de unde ai acea minune de cal, tată? Cum? La ce-ți trebuie să o știi? Ai văzut ce bine încalec? Poate într-o zi mă iei și pe mine la vânătoare. Așa, da. Atunci să-ți spun. Departe de aici, lângă mare, șade o babă care are 7 iepe. Ea ține oameni care să îi le păzească. Și dacă cineva îi le păzește bine, îl pune să-și aleagă drept răsplată un mânz. Iar de nu, îl omoară și îi înfige capul într-un par. Bordeiul babei e împreșmuit cu asemenea țăruși ascuțiți împodobiți cu cât un cap de om, iar cei care n-au cap se clatină în vânt și strigă mereu, cap, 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 cap. Groaznic! Și chiar dacă cineva păzește bine iepele babii, ea tot îl viclenește, căci scoate inimile din toți caii și le pune într-unul singur, încât cel care a păzit alege mai totdeauna un cal fără inimă, care e mai rău decât unul de rând. Acum ești mulțumită că știi, fata mea? Foarte mulțumită. Așa? Atunci hai la masă. Hai, de ce nu vii? Ce? Unde sunt? Ce e cu... Desfă-mi vraja, fată dragă, căci tatăl tău s-a dus la masă și-ți spun eu ce s-a întâmplat cu tine. Din floare fecior, din floare fecior, din floare... Gata, fată! Acum sunt iar ce-am fost. Spune-mi, ți-a destăinuit tatăl tău de unde are calul cu 2 inimi? Destăinuit tata de unde... Care cal? Eu nu știu nimic. Vai, am uitat tot. Numai că eu am vegheat datorită vrajei tale. Ca să uiți ce ți-a spus, tatăl tău ți-a aruncat în față o batistă roșie îmbibată cu un miros plăcut, puternic și adormitor.
Eu însă din ghiveci am văzut și am auzit tot. Și acum încalec și mă duc ca vântul până la bordeul babei. Rămâi cu bine și pe curând! Ce e, Murgule? De ce te oprești? Nu văd ce te-a făcut să te sperii. Nu mă vezi pentru că sunt mic, făt frumos. Sunt un biet rac. Ha-ha, acum te zăresc. Dar de ce te tărăști astfel? M-a ars atât de rău soarele, făt frumos, încât nici nu mai am putere să mă întorc în împărăția mea, care e marea. Fă-mi tu binele ăsta, aruncă-mă în mare, că ți-o-i fi și eu de folos vreodată. Să știi că deși sunt atât de mic, eu sunt împăratul racilor. Bine, bine, Maria ta, ia poftim în mare. Acum, Murgule, hai! Hai, Murgule, hai că apar stelele! Ce-i, Murgule? Iar te oprești? Acum ce te-a mai speriat? Cap. Aha, am ajuns la țărușei babii. Hei! Unde ești, mătușă? Bine ai venit, făt frumos. Cine ești tu, fată cu ochi triști? Slujesc babei ca o biată roabă și vreau să spun repede ceva. Vine cotoroanța. Cu cine să ne stă acolo netrebnic? Bună seara, mătușă! Bine, veni, flăcăune! Ce cauți pe aici? Vrei poate să-mi păzești iepele? Chiar asta vreau, mătușă! La timp ai picat, pentru că iepele mele pasc numai noaptea. Hai, coboară în graș să le vezi pe toate 7, negre ca 7 nopți, că de când sunt n-au zărit lumina soarelui. Și vezi că găsești acolo un blic cu mâncare pregătită de mine. Iar tu, strugă netrebnică, intră în casă, mai înțelegi? Da, stăpână. Așa, înfruptă-te, flăcăule, din mâncarea mea și de-abia o să ajungi cu iepele la păscut, că o să te și cuprindă somnul. Iată-te plecat. Și acum, țărușule fără cap, tu singur rămas fără cap, strigă cap, cap, Cap. că eu îmblid, i-am fiert somnoroasă și flăcăul va dormi, va sfărăi și când se va trezi, pe iepe nu le va găsi și atunci eu... Cap. Da, cu al lui cap te-o împodobi. Ce? Cine mă trage de haină? Eu sunt făt frumos, împăratul racilor. Și ce cauți aici? Nu vezi că ai adormit și s-a făcut ziua? Dacă era după tine, azi îți pierdeai capul. Baba, a cărei mâncare te-a dormit, a poruncit iepilor să se ascundă în fundul mării, ca tu să te întorci fără ele. Dar eu n-am uitat binele ce mi l-ai făcut și am poruncit și eu poporului meu de raci să muște iepele și să le gonească la țărm. Iată-le, vin speriate și acum le poți mâna înapoi la casa babei. Mulțumesc, mititelule. Hai la graj, viclenelor!
Ce se aude? Se întoarce voinicul. Călăuțu! Și tu te bucuri? Viperă, marș în casă, marș! Bun găsit, mătușă! Dar ce, erai supărată? Eu supărată? Dimpotrivă, flăcăule, mă bucur că le-ai păzit bine iepene. Lasă că le duc eu la grad. Tu odihnește-te puțin ca să le poți păzi tot atât de bine și la noapte. Hai, iepene, mami, hai! Făt frumos. Ce-i, fată cu ochii triști? Încet să nu ne audă. Parcă și aseară ai vrut să-mi spui ceva. Da, bădică, voiam să spun să nu mănânci din mâncarea babei. Dar bine că te-ai întors. Acum ascultă. Fiindcă ai adus caia acasă, tu ai dreptul să-ți alegi pe unul din ei pe care vrei. Și baba nu te poate sili să o slujești mai departe. Ea știe acest lucru și acum s-a dus în grajd ca să scoată inimile din câte 7 cai, spre a le pune pe toate într-un tretin slab care îi privești prin coaste. Tu pe acela să-l alegi. Bine. Și rogu-te, scapă-mă și pe mine de aici, că ți-o fi și eu de mare folos pe drum în primejdiile pe care ți le gătește baba. Bine. Așteaptă-mă acolo unde se deschide pădurea spre mare. Da, chiar acum mă duc. Hei, mătușă! Ce? Hai că vin în grad să-mi aleg mâncare și să plec. Acum? De ce să pleci? Nu-ți place la mine? Ba-mi place de nu mai pot. Dar știe toată lumea că asta e învoiala cu dumneata. O noapte și gata. Am câștigat, am câștigat. Nu zic, ba, da... Hai să-mi aleg calul. Bine, fie. Hai, vino după mine. Da. De ce mai frumos? Strălucesc, de parcă ar fi lustruiți cu lumina soarelui. Da, văd. Dar eu, mătușă, iacă, mă mulțumesc cu tretinul acela slab care stă culcat colo în colț pe mobila de gunoi. Cum se poate să slujești tu degeaba? Pentru o singură noapte mă simt destul de răsplătit. Nu se poate, flăcăule, nu se poate. Cum să nu-ți iei tu dreptul tău? Hai, alegeți unul din cai ăștia frumoși și dragi. Pe care vrei, pe acela ți-l dau. Nu, mătușă, eu pe acesta îl vreau. Măi, flăcăule. Nu, mătușă, nu. Am zis, e dreptul meu să aleg și am ales. Ce e? Ia-ți-l și pierd din ochii mei. El se urcă pe cal cu buzduganul de-a umere. Părea că fața pustiului se ia după urmele lui și zbura ca un gând, ca o vijelie printre volburile de năsip ce se ridicau în urmă. Noaptea inundase pământul cu aerul ei cel negru și răcoros. Într-o pădure îl aștepta fata fugită. Făt frumos! Hai, fată, sărișa! Ține întâi astea. O peri, o gresie și o năframă? Ce să fac cu ele? Crezi că baba a rămas mulțumită că i-ai luat calul cel cu 7 inimi? Să fugim și ai vedea. Hai, tretinule, hai! Văd frumos, nu simți nimic? Parcă o fierbințeală. Pe mine mă arde grozav în spate. Văd cum ne urmărește o volbură înaltă, verde, și în ea 2 ochi nemișcați, 2 ochi de jăratic. Are că o raze roșii ca focul mi-ardre runchii. Aruncă peria, Făt frumos. Ce bine, ce răcoare plăcută. Ce pădure minunată s-a ridicat deodată din peria ta vrăjită. Înainte! Mă arde iar în spate, Făt frumos. Da, văd o bufniță mare și sură.
ai cărei ochi strălucesc ca două fulgere. Și mă frig! Aruncă Gresia! Iar e bine! O stâncă a răsărit din Gresie înaltă până în nori. Înainte! Iar mă arde! A găurit baba stânca! Și uite-o cum trece prin ea ca o funie de fum, cu capătul aprins ca un cărbune. Aruncă năframa! Ce bine! Ce lac limpede s-a întins în locul ei. Vrea să-l treacă not, baba. Iac! O ajut eu cu buzduganul să-l treacă pe lumea cealaltă. Am scăpat. A croncănit sufletul babei. Îți mulțumesc, făt frumos, că m-ai scăpat de robie. Eu rămân acum aici, fiind aproape de casa părinților mei, de unde mă răpise cu vrăj cotoroanța. În sfârșit te văd râzând. Rămâi cu bine, fată cu ochi veseli. Cale bună, făt frumos! Iar tu, tretinule cu 7 inimi, du-mă acum în zbor la fata genarului. Ca să o iau mai de-a dreptul, te duc prin nor, stăpâne. Te ții bine? Mă țiu! Hai! Așa! Ce frumos clipește marea văzută din cer! Așa! Se vede castelul genarului! Încă puțin! Așa! Acum coboară! Mă așteaptă fata la fereastră! A ieșit fata la poartă! Coboară, tretinule, să o răpesc din zbor! Așa! Repede, făt frumos! Dar repede, că tata vânează la depărtare de 7 zile! Ce te-a găsit iar, năzdrăvane? Făt frumos, ți-a furat iar fata. Făt frumos? Păi nu l-am omorât odată. Tu l-ai omorât, stăpâne, dar el n-a vrut să moară. Așa? Uiteală, mă ajunge? Nu crezi, stăpâne, pentru că am călecat pe un frate de-al meu care are 7 inimi, pe când eu n-am decât 2. Atunci spune, frățână tău, să-și arunce stăpânul în nori și să vină la mine, că l-oi hrăni cu miez de nucă și l-oi adăpa cu lapte dulce. Auzi, frate! Zice stăpânul meu să-l arunci pe stăpânul tău în nori și să vii la el, că te-o hrăni cu miez de nucă și te-o adăpa cu lapte dulce. Asta vrea caul genarului, tretinule. Ei, zici și tu, frăține tău, să-și arunce el stăpânul în nori și l-oi hrăni cu jăratic și l-oi adăpa cu pară de foc. Ce ți-a răspuns tretinul lui făt frumos, năzdrăvane? Mi-a zis așa, că mă hrănește cu jăratic și mă adapă cu pară de foc dacă te arunc eu în nor. Și tu ce-ai răspuns? Ia că ai răspuns că te arunc eu în nor, ca să scap și eu și lumea de tine.
Lumea îl crezuse mort pe Făt Frumos și de aceea, când se împrăștie faima venirii lui, ziua își muie aerul în lumină de sărbătoare și oamenii așteptau murmurând la faima venirii lui, cum vuiește un lan de grâu la suflarea unui vânt. Închinăm, iubiți oaspeți, pentru fericirea tânărului nostru împărat și a frumoasei sale soții. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, boieri dumneavoastră, pentru urările pe care mi le faceți. Dar cea mai mare mulțumire trebuie să o aducem lui Făt Frumos, căruia îi datorăm că am ajuns să trăim această minunată zi. Să închinăm pentru el și pentru dulcea lui soție Ileana. Și iată, se porni nunta lui Făt Frumos cu Ileana. Nuntă mândră și frumoasă, cum n-a fost alta pe fața pământului. Lăutarii măestriră hore înalte și urări adânci. Ileana, iubita mea, ce fel de flori sunt împrăștiate pe masa de nuntă? Seamănă cu niște gingași clopoței. Sunt flori care au răsărit în lume de pe urma dragostei noastre. Cum? Cât ai lipsit, Făt Frumos, lacrimile mele de dor au umplut o scaldă de aur. Când te-ai întors, cu ele am stropit grădina. Și atunci toate florile ei triste s-au înălbit ca mărgăritarul. Și din botezul de lacrimi s-au făcut lăcrămioare. Lăcrămioare? Cu acest nume vor fi cunoscute de acum în lume.